Bună dimineața! Haideți că astăzi suntem mai matinale așa, e 7:20. Mergem acum să ne vedem cu băieții. Astăzi mergem la Motopark România, în Adâncata. În prima instanță să-l vedem pe Radu și facem o surpriză lui Răducu. Să fim acolo lângă el, că este în etapă astăzi. Ne-am pregătit frumos lanțurile, ne-am pregătit tot. Acum trecem la circuit. Aici dar îl avem. Pe dreapta treia podiumului. O tropa, peste nu greșesc. Și învingător a condus din primul până în ultimul tur, Radu. Bine! Și Radu, din nou, o să spun aceeași întrebare pe care i-am pus-o ceva mai devreme omului forte de la Rookie 600. Cum faci să rulezi atât de bine? 1.47 pe tur, nu constant. Fără quick shifter. Blipperul merge când și când. Ăsta e secretul. Am înțeles, bine! Bă, băieți, vă vedem la campanie. Bravo, prieteni, mulțumim frumos că n-ați făcut, vă așteptăm în primul weekend. Nu dădea că e la Brașov. Stai mă, că-s mult. Bine! Dar de ce pleci, mă? Dar era așa. Hai la fel! Hai un pic la pistă să facem o poză și cu echipa și cu tot. Hai! La primul loc, Vlad Neaga. Te arăt filmările pe grup. Facem o poză? Hai. Una? Nu, o guriță. Nu mai. Păi și eu am luat o guriță. N-am ce. Bravo, felicitări. Bravo, băi. Bravo. Radu, dacă încerci să faci o pasă și cu noi să nu... Dacă nu-i mereu, nu fuge, nu... O să încerc doar Willy-ul ăla. Băi, când ești pregătit să spui? N-am luat fost. Nu, că mi s-a terminat într-o roată viteză. Păi nu contează. Auzi, să vedem. S-a văzut că a căzut dintre date. Bravo, mă, de la aparatul ăla de cameră să tragi. Da. Poate repară și quick shifter-ul. Deci, până la urmă, Bă, să repare cine l-a stricat, da? Da, că vezi bine. Și el n-a muncit cât mine la ea.
Și ți-a zis, până la urmă am mers pe shifter? Am mers vreo 4 tururi. Da? Am mers mai mult ca altă dată. Ai mers prea bine și ți mai departe. Las că mergi și pe afară. Dar cum a fost cu trecetul? Au data viitoare luăm și pedala de schimb, știi? A fost bine, dar ultimele 2 tururi mi-a trecut foarte tare. Pentru că începuse să se alunece. Nu, mi-a trecut pe Da, nu e prima oară. Am crezut că nu mai termin cu m-am amânat. Am zis că-i dau gaz din ultimul și poate mai ajut. Dacă tu ai învățat așa și tu după aia ai deschis așa, ce vrei acum? Că ai învățat-o Eram cu gaz nărav. și întrerupea pe drept. Ai învățat-o cu nărav. Să abțin. Eu nu râd. Cum e la București? Nu e la București, e la Dâncata. E la Dâncata. Luați-l pe braț, Stefan, înapoi. Nu prea știu. Ștefan de la Brașov. Nu-i zic prietenii. Toată viața acum. Gata și cu ziua de astăzi. Ne întoarcem înapoi la Brașov. Astăzi tovarășul nostru Radu a luat locul 1 la Rockies 1000. Să vedem acum ce face și în următoarele 3 etape. Să dea domnul numai locul 1. Radule, o știi pe aia cu locul 1? Hai, v-am pupat!